Pot să am nădejde în voi? Pot sau nu pot? Da, mămucă, să nu ai nicio grijă. Noi suntem odată băieți și ce-am vorbit odată, vorbi rămâne. Ia să-ți dau eu să-i ce-i duce lui mămuca. Ei, las că ai venit tu acasă și o va avea noi altă vorbă. Dacă e așa, atunci hai. Ascultă, prietene, la mine, orice încerca să cu ochii pe tine. Mămuncă, nu ne spui o poveste. Voi spune. Dacă o babă și un moșneag. Și baba avea o găină și moșneagul un cucoș. Și găina babii se ua. Asta o știm. Nu ne spui una nouă? Da. Ei bine... Sunt Andy Mocano și vreau să vă povestesc din trăirile mele despre o curvă, să-i zic așa, că altfel n-am cum. Mi-am rupt mașina și era BMW-ul pe acolo, pe la ea, pe la țară, prin toate gropile, prin toate șanțurile. M-am dus după ea să o aduc la oraș, să o fac fată de oraș, să-i fac buletin de București. Și ce să vezi? S-a halat. The next morning. Încuieți ușa după mine. Ascultați unul de altul și să nu cumva să deschideți până n-ați auzit glasul meu. Să-nceapă cheful! La masa mea nu este loc pentru oricine, e loc doar pentru cine e. Frate cu mine, vreau să petrec cu frații mei, să sparg toți banii, să cânte numai pentru noi, pe toți lăutarii. La masa mea nu este loc pentru oricine, e loc doar pentru cine e. Frate cu mine, vreau să petrec cu frații mei, să sparg toți banii, să cânte numai pentru noi, pe toți lăutarii. Să bea cu frații mei, cei mai șmecheri, cei mai ei, dar sunt frații mei. Și-o să fac o masă mare, milioanele se zboare, că am frații lângă mine de valoare. Vreau să bea cu frații mei, dar cu frații mei, cei mai șmecheri, cei mai ei, dar sunt frații mei. 1 hour later, 2 hours later. Această dimineață, după ce patul în care se aflau a ars. Mama susține că băiatul cel mare ar fi aprins cu... Nu, a fost... A dracu, direct pe mine. Later that same evening. Suntem copii orfani, dar nu suntem și golani. N-avem mamă, n-avem tată, suntem părăsiți de soartă. Aveți mine de orfani.